Aici e Znădioara și la dreapta trebuie să fie Rășinariu. Episod. Astăzi o să mergem pe, nu știu, Rășinari și vedem noi ce o să mai fie pe acolo. Poate trailuri. Da, ne-am spălat și bițele. Arată mai frumos acum. În videoclipul celălalt am zis că vine și spălarea, dar nu a mai venit. Că am fost uituci și proști. Hai să-i dăm drumul. Hai să vedem cum trecem noi. Hai pe aici, bă. Ai dat drumul? Da. Stai, bagă-te pe dreapta. Ai grijă. Popas, aici ai traficul de pe pământ, adică Foarte mare traficul. și acum o să mergem mai mult timp, deci o să dureze. Bine, hai. De ce? Ce, ți-e frică că o să ne cheme acasă? Bun, content! Hai pe dreapta! Am schimbat gen pe viteză. Dă că ți-l fac eu. Și eu știu să fac, dar... Ține. Ține mai tare. N-ai șervețelul meu, da? Hai bă, că-i bine, că nu te tare. Bun. Deci noi suntem... Bă, am trecut de lacul Dumbrava. Atunci unde suntem? Și cam pe unde ar trebui să virăm? Păi pe calea Rășinari. Imediat ajungem în Rășinari. Sau? Nu, bă, mai avem până în Rășinari. Nu, bă. Stai că pe aici cred că e... După aia, hai să mergem. Aici e Znădioara și la dreapta trebuie să fie Rășinariu. Cam acolo cred că se termină pista. De aici, așa. Da, ce să zic. I-am transformat downhill într-un gravel bike. Hai că gravel road bike. Ui, Rășinari. Exact. Oficial mergem până la Rășinari. Nu cred că se întâmplă nimic, dar hai că mai filmez mai încolo. Sunteți bine? Sunt ok, mersi. La revedere! Da! E ceva, bă, să cazi în șanț. Oficial nu mai mergem până în Rășinari. Eu tot vroiam să mergem, dar Da, și eu, adică... dacă vine poliția, nu mai avem cum. Deci, oficial, videoul o să se mai cheme Sibiu Rășinari, Sibiu și Znădioara. Nu, Sibiu, Tropini, noi și Znădioara. Am făcut ceva până aici. Și cam...